Salutare, dragii noștri, de la Oradea. Astăzi este vineri și urmează o etapă de 210 km. Vom marca porumbeii diseară. Aș vrea să vă prezint ce servim porumbeilor noștri dimineața înainte de plecarea în concurs și am să vă povestesc puțin și cum s-au desfășurat și ultimele zile pregătitoare. Dar am vrut să vă arăt ce fel de amestec facem și pentru plecare și pentru sosire. O parte orez nedecorticat, o parte super dieta și o parte energy. Acest amestec de 3 în părți egale este cel pe care îl servim porumbeilor noștri. Femelele au fost ieri la un antrenament de 100 de kilometri. La întoarcerea acasă au găsit masculii, au fost lăsați cu masculii 10-15 minute, după care au fost separate. Au primit aseară mâncare tip concurs cu energy și în apă impact. Pe mâncare n-am pus încă nimic. Încă în acest moment, etapa 3 de concurs, porumbeii nu primesc suplimente energizante pentru concurs și nici foarte mulți recuperatori. Au mâncat foarte bine aseară, cam tot ce au vrut, iar acum primesc nu foarte multă mâncare, el n-ar trebui să mănânce foarte mult astăzi, dacă ieri au fost pregătite cum trebuie. Totodată aseară le-am pus Yellow Drops pe nări în ideea de a le curăța și a le dezinfecta cavitatea bucală și zona respiratorie. Și haideți să vedem ce zic fetițele de niște mâncare. Hai, fetele, hai. Nu le pun foarte multă, pentru că îmi doresc să mănânce toată mâncarea, inclusiv orezul nedecorticat, care nu le place atât de tare. După mâncare, bineînțeles, vor primi apă. În apă le vom pune electrolit. În dimineața plecării, întotdeauna la etapele scurte, dau porumbeilor electrolitul de la CES Pharma, pentru că pe lângă sărurile minerale care ajută pe porumbei să rețină apa în organism, să nu le fie sete, conține și bicarbonat de sodiu, care este un produs alcalin, adică porumbeii fac mai greu febră musculară și asta le ajută pe fetele noastre. Dar până la apă urmărim atenți cum mănâncă, cât le este de foame. Cu atât mai mult porumbeii care ne interesează, porumbeii de vârf, cum și ce mănâncă, și ne asigurăm că porumbeii primesc cam tot ce vor în această dimineață, dar din gama de mâncare ușoară. De ce hrănim așa? În primul rând că așa este programul pe care l-am învățat de la familia Chip. În al doilea rând, pentru etapele scurte, 100-400 de kilometri, cu o noapte în mașină, porumbeii trebuie să plece cu o hrană destul de ușoară, ușor digerabilă, bogată în fibre, dar care să fie și energizantă. Asta este scopul acestui mix. Completăm porumbeilor în momentul când au terminat de mâncat, dar din nou, după cum vedeți, foarte puțin. Ideea este ca porumbeii să mănânce toate boabele pe care le dăm, nu doar de un anumit fel. La fel și în cealaltă volieră. Vedeți, nu foarte mult și le dăm tot treptat. Pe ce mănâncă le mai dăm. Porumbei, așa cum v-am spus, pe sistemul nostru sunt îmbarcați direct de aici. Ieri au fost luate de la masculi, mutate în volieră, iar ele știu deja, suntem la etapa 3-a, au parte deja de 2 concursuri și de câteva antrenamente, inclusiv în mijlocul săptămânii, în care masculii le-au așteptat
în boxe. Știu că la întoarcerea din concurs mâine masculii le vor aștepta în boxe. Vedeți că orezul cam rămâne ultimul, dar dacă nu le mai dăm altceva până consumă tot, vrând nevrând vor lua și boabele de orez care ajută foarte mult. Un alt lucru foarte bun este că odată ce vor primi și apă, boabele de orez nedecorticat în gușă cu apă vor înmagazina și ele o cantitate mare de apă. E un mix interesant care ajută porumbelul să-și păstreze tonusul și condiția pentru vezi, dacă le urmărim, are prima dată boabele mici, cânepa, rapița, floarea soarelui, floarea soarelui decorticată, șofrănelul, această sămânță ca și o floare a soarelui albă, sunt alese prima dată, după care, vrând nevrând, hai fetele! Iar au terminat o porție mică și să știți că o bună parte din cheia succesului este hrănirea și atenția la porumbel și la ceea ce își doresc porumbeii sau ceea ce au nevoie, la ceea ce mănâncă. Și bineînțeles ce le dăm porumbeilor în diferite zile. Ideea este că pe seară, pe la ora 5-6, vor mai primi foarte, foarte puțină mâncare, atât cât să le stimuleze să mai bea niște apă cu tricogo înainte de plecare, dar cu masa asta, sau masa asta ar trebui să le fie suficientă pentru a performa mâine la cursă. De regulă nu eram atât de interesați de concursurile de viteză de mifon, dar avem câteva exemplare care ne interesează cu totul și cu totul special. La final de sezon sper să vă pot spune și de ce. Așa cum v-am spus, tot timpul analizăm porumbei care avem în crescătorie și categoriile pe care ar trebui să le abordăm cu succes. Și uite, Cristi, acum dacă filmez acum se vede și mai bine, sper că se vede și printre gratii. Ele sunt deja sătule, acum așteaptă apa și vezi ce rămâne acolo, orezul nedecorticat. E ultima grăunță, ca să zic așa, care rămâne acolo. Hai să le pregătim și apa. Punem cam 1 litru de apă aici, este suficient. La 1 litru de apă punem 10 grame am pus vreo 12 10 grame de electrolit. Îl amestecăm foarte, foarte bine. Sărurile nu se dizolvă de unele singure, mai ales în apa rece. Haideți, fetele! Hai, fetele! Hai! Ia o apă bine și facem un lucru îmbucurător. O
mâncare bună și un pic de electrolit. Este o pregătire suficientă pentru etapa de mâine. Dragilor, asta a fost filmarea unei zile de vineri dimineața, pregătirea pentru îmbarcarea la o cursă de 210 km, Budapesta. Mă distram că soția mea din casă îmi făcea semn despre cum îmi arată halatul. Ceea ce vedeți aici este urma picăturilor de yellow drops pe care le folosesc destul de mult și care inevitabil ajung și pe halat și, mai grav, nu prea mai ies, așa că aveți grijă când le folosiți cu ce vă îmbrăcați, pentru că sunt șanse mari ca hainele să rămână pătate. Până una alta, mâine vom vedea rezultatul pregătirii de peste săptămână și felul în care vor veni porumbeii noștri, dar indiferent de situație, așa arată o vineri dimineața și așa pregătim porumbeii pentru cursă de viteză demifond. Mult succes tuturor și dacă încă nu v-ați abonat la canalul nostru, vă invit să o faceți și să faceți parte din această comunitate frumoasă columbofilă. Salutări de la Oradea și mult succes!